Astăzi este, sper să nu-mi cade telefonul dacă mai mișc mult. Astăzi este sâmbătă, azi e o zi frumoasă de sâmbătă, în care eu m-am hotărât să vă vorbesc despre cărțile pe care le citesc în prezent. Le am pe toate aici. Sunt 4, sunt foarte diferite una de cealaltă și vreau să vă spun câteva cuvinte despre fiecare. Asta pentru că mi-aș dori să pot să postez câte un filmuleț pe săptămână și săptămâna asta nu am mai citit nicio carte și nici nu am avut chef neapărat să vorbesc despre o carte din trecut. Așa că m-am hotărât de ce nu să vorbesc despre cărțile pe care le citesc acum. Sunt 4 cărți foarte diferite, una de cealaltă. Avem o biografie istorică, avem memorii, avem un roman experimental, ficțiune și din nou ficțiune. Avem Austria, Italia, Columbia și Franța. Și o să încep cu autoarea franceză, doamne, s-ar putea să fie bărbat totuși, mă scuzați, Jean de Cars, da. Cred că este, cu siguranță este bărbat, nu Jean? Dar culmea, aș fi zis din felul în care e scrisă că este o autoare și nu un autor. Cartea mea a fost recomandată de cineva și am făcut schimb de cărți. Eu i-am dat o biografie a Elisabetei I și am primit-o pe asta la schimb. Dar, așa, nu știu de ce v-am spus asta. Pentru că, gata, știu, ca să mă scuz că nu știam exact cine e autorul. Bun, așa, e o carte bunicică, lectura însă nu curge așa cum mi-aș fi dorit eu să curgă pentru că autorul oferă niște detalii care pentru mine personal nu sunt foarte interesante. Mi-aș fi dorit să ofere mai multe detalii politice, de exemplu, și mai puține detalii atât de, nici nu știu cum să le numesc, nesemnificative o să le numesc, din viața împărătesei Elisabeta. De exemplu, vorbește pagini întregi despre toată suita de domnișoare de onoare pe care o avea, despre cele 83 de perechi de pantofi pe care le-a primit înainte de căsătoria cu Franz Josef. Și fel de astfel de detalii care, da, pentru mine nu sunt neapărat interesante și peste tot spune, se repetă, spune cât de frumoasă era, cum cucerea cu farmecul peste tot, era foarte frumoasă, deci sunt la pagina 118 și cred că a spus că e frumoasă și cât de mult cucerea prin farmecul ei de deja 50 de ori. Da, cam asta despre cartea asta. Nu e o carte rea, cu siguranță nu e, de exemplu, biografia Elisabetei I pe care eu am recomandat-o, persoane care mi-a recomandat asta, e o carte pe care o poți citi ca să faci efectiv o radiografie a dinastiei Tudorilor, să-ți dai seama de, nu știu, marile puteri din perioada aceea în Europa, despre alianțele politice care se făceau în Europa. E cu siguranță, cartea aceea e mult mai, da, mai grea, e tot o biografie, dar e mult mai grea, cu mult mai multe referințe istorice care, da, e altfel. Cred că tot la asta mă așteptam și de la cartea asta și poate de asta sunt un pic obișnuită, dar e o biografie mult mai light, adică se citește foarte ușor din punctul ăsta de vedere, doar că nu e ceea ce mă așteptam. Cred că deja am vorbit prea mult despre cartea aceasta. Următoarea carte este cartea lui Gabriel García Márquez, deja știți că mie îmi place Márquez. Nu știu dacă mi-a scăpat vreo carte din ceea ce a scris el, așa că am zis de ce nu să dau o șansă și memorilor. Îmi place la cartea asta pentru că Marchez în continuare nu se dezice și rămâne un bun povestitor și povestește cu foarte mult farmec ceea ce povestește în continuare. Însă, din nou, mi se pare că oferă mult prea multe detalii care nu sunt neapărat interesante, din nou, pentru mine, poate pentru voi vor fi. Și, nu știu, nu se rezumă doar la familia lui apropiată ca să intre în detalii, ci la un spectru mult mai mare de cunoștințe, familie și așa mai departe. Mi-ar fi plăcut să spună mai mult despre cum și-a perfecționat el scriptura sau de unde își lua inspirația pentru romanele pe care le-a scris. Nu prea s-a întâmplat asta până acum, bine, poate se întâmple, sunt la pagina 164, dar, da, nu e o carte pe care aș alege în orice moment al zilei să o citesc.
Cartea se numește A trăi pentru a-ți povesti viața. Nu cred că am spus asta. Bun. Următoarea carte este romanul extra experimental, dacă putem spune așa, a lui Italo Calvino și se numește Dacă într-o noapte de iarnă un călător. Eu am mai citit ceva de Calvino, nici cartea nu m-a nebunit foarte tare, dar oricum mi s-a părut mult mai bună decât asta. Ceva cu pânzele de păianjen. Era bine, da, nu mi-am amintesc acum cum se numește. În fine, și vă spun pe scurt despre ce cartea asta. Sunt 10 romane într-unul și autorul se joacă puțin cu răbdarea cititorului în sensul în care îți livrează un început de roman, te duce la un punct culminant, după care se termină. Și tot așa, timp de 10 ori, eu cred că am ajuns la cel de-al 5-lea roman, sunt cam la jumătatea cărții. Și există într-adevăr și un fir narrativ firul roșu care curge așa prin toată proza aceasta, însă nu e un fir narrativ care să... În fine, nu mi s-a părut destul de catchy pentru mine acel fir narrativ și da, chiar mi-aș dori ca romanele astea pe care mi le livrează să le continue. Reușește din punctul ăsta de vedere să mă țină în suspans, dar te lasă acolo în aer cu suspansul și nu-ți livrează nimic mai departe. Iar la început e și o schemă pe care a făcut-o chiar autorul cu privire la cele 10 tipuri de roman pe care le include în cartea asta. O să citesc de la capăt spre final, nu știu de ce, așa îmi vine. Romanul apocaliptic, romanul teluric primordial, romanul perversiunii, logic geometric, angoasei, cinic brutal, etc. Da, Italo Calvino. Bun, și ultima carte este o carte a lui Robert Musil, un scriitor austriac care n-a scris foarte mult în viața lui. Cea mai cunoscută carte de la el este Omul fără însușiri, cred că se numește. E o carte pe care n-am găsit-o la vremea aceea și am zis ok, hai să iau orice altceva de Musil să văd care-i treaba. Și am nimerit o carte în limba germană care se numește, n-are importanță cum se numește în germană, Die Verwirrungen des Zöllings Törles, care s-ar traduce frământările sau angoasele elevului Törles. Este o carte care... Acțiunea se petrece cumva într-un cămin de băieți din Austria și cred că mă așteptam să fie mai dinamic. În schimb, autorul relatează foarte mult despre introspecțiile acestui elev care e tulburat, e neliniștit de interesele lui, să le spunem, emoționale față de băieți. În fine, foarte multă introspecție, e o carte grea din punctul ăsta de vedere, poate nu e așa dacă o citiți în limba română. Pentru mine asta e cartea de noapte bună, adică dacă nu mi-e somn și vreau să-mi obosesc mintea cu ceva, asta e cartea la care apelez, pentru că e foarte densă, e în limba germană și e go to sleep instantly aproape. Da, dar cu siguranță o să citesc Omul fără însușiri de la Musil, pentru că introspecțiile pe care sunt în cartea asta îmi plac. Nu mă regăsesc neapărat cu ele, dar îmi plac, pot să le văd o profunzime, să le înțeleg profunzimea. Deci cu siguranță îmi place Musil, dar nu neapărat cartea asta. Da. Și mi-ar fi dorit să fie și un pic dinamică, prea multă introspecție. Da, cam asta e tot. Eu vă recomand să citiți, cum v-am mai zis, orice, pentru că așa o să vă dați seama ce vă place să citiți de fapt și ce nu. Și mulțumesc! Un weekend frumos!